Ascendent, lună, soare în leu. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce vrea să ne spună. Ce avem pentru leu? Vom avea etalare generală, finanțe și de dragoste. Și acum avem regele de monede. Foarte bine, un nou început. Deci le va merge foarte bine celor care și-au luat deja un nou loc, poate o poziție bună sau poate chiar un nou job. Hierofantul, aici aveți o primă la salariul respectiv sau poate a fost deja ridicarea salariului, 8 de monede și 7 de cupe. Aici este societatea, este ceva la care este de fapt ambigu, este ceva la care poate voi așteptați niște răspunsuri, dar de fapt acele răspunsuri nu vor veni pentru că se pierd ca informație. Iar aici aveți magicianul. Asta înseamnă că este extrem de favorabil pentru voi, pentru că puteți să transformați viața în care sunteți. Unii dintre voi posibil să vă mutați într-o altă casă. Aici aveți spânzuratul, turnul și 4 de săbii. Posibil să aveți o moștenire, un pământ, ceva care poate nu e chiar ceva mult, dar vine către voi. Posibil să fie o moștenire. Sau, dacă nu este, vi se spune că este bine să investiți în pământ. Dar unii dintre voi văd că poate vă mutați într-o casă nouă. Haideți să vedem financiar ce avem aici. Finanțe. Zece de acțiune. Foarte mult de lucru. Foarte mult de lucru. Iar aici, asul de emoție. O șansă, o nouă oportunitate de a merge către ceva nou. Iar aici este win-win solution, deci 50%, 50%, în momentul în care voi încercați să faceți ceva, fie voi cu șefii voștri, fie dacă aveți un asociat. Adică să faceți un compromis pentru a ști cu siguranță că veți câștiga din financiar. Ce avem aici pentru voi în relație? Vă chemați sufletul pereche și parcă nu mai credeți în dragoste, dar aici vă spune că se merită așteptarea voastră. Posibil să apară cineva în viața voastră atunci când nu vă așteptați și aveți încredere, vă spune, pentru că este o situație în care vi se spune să aveți încredere. Have faith. Deci, să vedem ce avem aici cu 6-le acesta de monede și regele de monede. Proiecte la care încă nu v-ați gândit și la care parcă nu aveți încredere că veți avea acest câștig de 6 de monede. Marea Preoteasă vă spune că este un trick în spatele acestei afaceri sau unui contract sau ceva la care te implici. Va trebui să știi despre ce este vorba. Și doiul acesta de spade, luna. Luna este casa. Poate unii dintre voi sunteți implicați în design, în decorare, ceva care poate să aibă niște conexiuni internaționale, călătorii, pentru că luna are de-a face cu niște călătorii.
Parcă aveți un obstacol, dar obstacolul respectiv este pus poate și de neîncrederea voastră. Nu aș vedea din partea colegilor sau a șefilor. Profiturile vin. 4 de spade vă spune să investiți banii respectivi, pentru că spadele au de-a face cu multă comunicare. Să investești în ceva cum ar fi bursa. Bine, mulți dintre noi poate nu o facem, dar spadele asta îți spun și este un risc. Ce ar trebui să știi? Că este de fapt un nou început. Posibil ca acea investiție să vă conducă la ceva nou, ceva la care vă o să vă placă foarte mult, care vă dă un progres anume. Poate fi un contract, poate fi faima în public, poate fi ceva la care alergi foarte mult pentru a aduna pentru a face să meargă acea afacere, de fapt. 8 de monede, 7 de spade. Fiți foarte atenți să nu alegeți drumuri scurte în a semna contracte, acte, pentru că e ceva fraudulos și voi sunteți primii martori. Și frica, teama cu care vă veți gândi că nu-i nimic, am scăpat curat, deci nu e nicio problemă, cu timpul se va accentua și voi sunteți cei care veți atrage, de fapt, acea energie. Ce vrea să ne spună? Îndrăgostiți. Există o altă cale prin care poți să faci, să evoluezi pozitiv. Hierofantul și eremitul. Wow! Ceva extraordinar de frumos aici. Este ca și cum ai căuta bătrânul satului să-ți dea un sfat. Pentru a nu mai plăti o multitudine de taxe care de fapt nu sunt ale tale, pentru a nu plăti ceva la care de fapt nu ai intenția să o plătești pentru că este o pierdere financiară, nu au dreptul să ceară acei bani, dar vedeți voi Hierofantul, având în vedere că ține de fie partea partenerului, familia partenerului, fie ține de societatea pe care o ai în jurul tău și care, fie că îți place sau nu, au fost niște legi care de fapt sunt în folosul lor, va trebui să găsești o situație înțeleaptă de a te împăca în măsura în care tu vrei ca afacerea ta, moștenirea ta, pământul tău, casa ta să fie păzită. 7 de cupe, 3 de cupe. Este un fel de a te amăgi cu Maia, că voi câștiga bani, voi face lucrurile acestea, nu e chiar atât de ușor. Aici va trebui să anticipezi, pentru că aici sunt niște vise deșarte. Și nu te lăsa distras. Și în special nu te lăsa distras de ceva care ține ca petrecere sau cineva care îți dă un sfat negândit. 3 de monede și diavolul. Te va trage, pur și simplu, te va atrage în ceva ilicit. Deci, mare atenție, pentru că vrei ca economiile tale să crească, nu să scadă. Nu te pune într-o poziție riscantă. Nu vă confruntați cu provocări legate de finanțe, de bani. Lăsați totul de la sine.
E un fel de lăcomie aici. Alerg după ceva care vreau să câștig și mai mult și mai mult și mai mult, dar progresul acela de fapt nu este un progres, este o stagnare și ai impresia că vei câștiga. Opt de cupe. Și în primul rând nu asculta de o femeie. Este prima dată când spun lucrul ăsta, cred. Aici nu trebuie să asculți de persoana respectivă, este o femeie, nu este neapărat feminin-masculin aici. De ce o spun? Pentru că este cineva care emoțional ia decizia respectivă și te induce în eroare. Deci, valabil atât pentru femei cât și pentru bărbați, este cineva care își caută, de fapt, partea lor de câștig, dar vă oferă o poveste atât de frumoasă încât voi o credeți și dacă investiți optul acesta de cupe, este ca și cum voi băgați bani în buzunarul celuilalt. Nu vi cere nimeni. Deci, mare grijă. Pentru că aveți și un 5 de spade și aveți și asul de monede. Oportunitate care, de fapt, nu este reală. Este o pierdere. Deci, dacă este scris karmic să fie, ceva va fi. Dar încercați pe cât posibil să evitați orice investiție nouă. Ceva la care voi nu aveți, aș spune, n-ați mai făcut. Experiență puteți să aveți în investiții, dar poate investiți în ceva în care voi n-ați mai investit. Muncești foarte mult și încerci să faci tot posibilul. Faci un compromis aici pentru a câștiga mai mult. Poate chiar te asociezi cu cineva, chiar dacă tu nu vrei să te asociezi cu cineva. Dar ai nevoie de ajutorul persoanei respective sau companiei respective. Și atunci înseamnă că vei câștiga și tu, vei câștiga și compania, persoana respectivă. În același timp poate fi și o persoană care te ajută să ajungi la un succes extraordinar. De ce? Pentru că te împinge pur și simplu de la spate să-ți spună ai talente, poți să faci lucrurile acestea. Aici este scrierea unei cărți, promovezi ceva la care ai un talent, poate un talent romantic, deci poți să faci lucrurile acestea. Da, ai depus o muncă foarte mare, dar aici se vede de fapt. Poți fi chiar muzician, poate scrii ceva. Deci sunt niște... e ceva, aș spune, care vă ajută enorm să vă deschideți sub formă artistică. Iar aici, dragoste. Cei care sunteți căsătoriți, care sunteți deja într-o relație, e normal să avem o evoluție cu puține amărăciuni, cu ceva pozitiv, dar se atenuează tot. Chiar dacă apar mici conflicte, aici îți spune este bine să ai pe cineva în viața ta. Întotdeauna vor apare mici complicații, dar evită o despărțire. Evită lucrul acesta pentru că în momentul în care tu îți chemi sufletul pereche, cred că mulți dintre voi poate nu ați văzut videoclipul de pe Astrovedic, unde ne naștem, din ziua în care ne naștem, luna respectivă este de fapt partenerul nostru. Fie îți place sau nu, ăsta este destin. Așa și aici. Ai încredere că se va transforma totul. Dar faptul că tu poate ai probleme în carieră, aduci problemele respective acasă.
Pentru cei care nu aveți o relație, posibil să intre cineva în viața voastră datorită călătoriilor pe care le faceți sau poate chiar internațional prin comunicare cu cineva. Dar este soartă și ai încredere, îți spune. Și este suflet pereche. Foarte frumos. Și poate petreceți puțin timp împreună. Numai bine, la revedere!